Salutare fraților, sunt la un videoclip pe acest canal. Astăzi ne vom juca PUBG, da, știu, am level 34. Bine, am level 34, dar voi nu știți. Pentru că am level 34, că m-am jucat mai de mult și după l-am șters, după că l-am instalat. Eram pe contul ăla și mi s-a dat să mă loghez cu Facebook-ul și m-am logat cu Facebook-ul și mi-a dat contul meu. Băieți, ne vom juca PUBG. Da. Și cum am zis, ne vom juca PUBG. Și da. Azi ne vom juca un meci de PUBG. Cred că doar un meci, o să-mi filmez. Da, cred că doar un meci. De fix aici. O să sărim. Să uite aici. Da. Sărim aici. Grea viața de YouTuber, băieți. Da, și cum... Scuzați-mă pentru că n-am mai postat. Am fost plecat și n-am avut timp. Da, și am fost plecat, n-am avut timp, am fost plecat și veneam doar pe la târziu noaptea. Pe la odată am venit pe la 1, să zic. Eram cu familia. Undeva important, nu pot să zic aici pe filmare, dar a fost foarte important. Să puțin să aruncăm și noi ăștia. Hai să vedem ce găsim pe aici. Am găsit un ghizdan de 2, un energizant, o pușcă. E bine. Da, și dați un like, un subscribe, un share să vadă și prietenii voștri. Dacă nu știați pe mine, mă cheamă Dani. Și da. Avem aici pistol. Am găsit un mini. Interesant. Mai bine mă duc pe pistol. Da, băieți. Când o să fac special 50 de abonați, o să-mi ară fața. Așa că abonați-vă, băieți. Că, sincer să fiu, bă, știu că voi vreți să-mi vedeți fața. Sincer să fiu. Acum, sincer să fiu, ziceți în comentarii. Dacă vreți. Și la 50 de abonați, o să dau drumul la OBS, uitați-l aici. Sub camera aia. Unde faci poza. Vezi că e o cameră acolo. Sub acolo unde stingi filmarea e o cameră și sub aia de acolo pot să fac OBS. Și de la 50 de abonați o să filmez doar cu OBS. Da. Dar doar la 50 de abonați. Așa nici gând n-am. Să fac fără 50 de abonați. Da, nici gând n-am să fac fără 50 de abonați.
Nu avea scar. Îl iau. Perfect. Un vector. Da, vezi? Bă, avem și eu ori 3 ori scop. E pe scar. E bine. Слушай, прям косуку. Da, vezi? Sus, камеси, еще как раз здесь. Da, am pus puțin pauză pentru că ar trebui să fac ceva. Stați puțin. Și la 100 de abonați, special o să-mi arăt mașinile. O să vă arăt plăcuțe de înmatriculare, tot. Nu o să blurez, cum fac alții youtuberi. Dar pe bun o să vi arăt, dar doar la 100 de abonați. Dar fără 100 de abonați nici nu mă gândesc. Bă, noi plecăm, eu plec așa, să o iau așa mai pe aici, că vine zona. Mergem să facem și noi niște kill-uri. Să puțin, nu știu unde trage ăla. Hai să verificăm. Aha, l-am văzut. Mor, băieți. Mort. Perfect, e bine. Stați puțin. Tragem după el. E bine. Stați puțin, dar am verificat ceva. Este eu. Nu știu să fac asta, că nu trebuie. Stați puțin că am ratat asta. Da. N-are nimic. Dacă s-a auzit ceva pe fundal, nu contează. A fost un lemn oricum. Dacă vă întrebați. Cam sub în casă. E fâfă bine. Stați așa că poate fac și eu un kill cu granada. N-am făcut niciunul. Da, haideți să vedem ce mai găsim pe aici. Da, haideți să vedem. Am 2 kill-uri. O să vreau să termin tot meciul. Dacă se aude scuipături, să știți că scuipă mama. Aoleu, ăla e departe. Bine, ăla e glonț. Nu cred că e glonț, cred că e zona. Da, e zona. Că se zice să deschis aia, nu a avut nici smocul până acolo. Nu a avut nici pe aproape. Să știu cum am încerc o dată. Dar nu a avut. Da, uitați-l unde a ajuns, fix lângă ăla. Da, haide să plecăm, băieți. Am 19 glanțe la vector. Este bine, la el când trag, dar la încărcare am 244.
Hai să bem și noi un energizant. Ne bine, hai să mai bem unul. Stați puțin să bag arma aici, să fuge mai tare. O mașină, dacă găsesc, aș fi fericit. Dacă vreți live de PUBG, să-mi scrieți în comentarii. Că o să fac și un live, cred, dar în 2-3 zile, așa. Da, în vreo 2-3 zile. Un live de... am găsit mașină. Dar nu e mașină, da. Da. O să fac un live de vreo o oră, așa. Cel puțin. Dar nu știu când o să-l fac. 2-3 zile, așa, nu promit. Și o să mai fac un live forță. Când o să fac 300 de abonați. Bine, asta nu știu când se va întâmpla, dar măcar să se întâmple vreodată. Da, o să se întâmple. Să spun că e unul aici. L-ați văzut pe hartă? Nu știu dacă l-ați văzut, arăta pași. Ia uitați-l pe ăsta. L-am omorât. Dar nu mă mai duc, că mă ia zona! Dar m-a luat. Vrem așa să verificăm. Hai că e bine, hai să fugim, hai băieți, hai! Hai că se poate, nu murim. Mamă băieți, gata, s-a oprit zona. Stați așa, că nu e așa. Stați așa, să mai beau un energizant. Hai că e bine, hai. Mama, adrenalină dacă aveam. Gata, am ajuns, acum mai avem puțin să ieșim din zonă. Dacă era mașina adevărată, acum era în Barosan. Aia care mi-a arătat-o cu scop mai devreme. Așa, și acum fugi. Asta din PUBG. Să fugă și el mai repede, mai tare. Ăștia care se uit pe videoclip sunt niște barosani. Nu dai like, că-ți moare mama. Tactica lui Bercea. Și aici și Bercea. Bercea, dacă te uiți la acest episod care nu se va întâmpla niciodată, te pup, frate, ești un om de nota 21. Bine, știu că nu se uită, dar poate îi trimiteți voi videoclipul. Vă rog frumos să-l trimiteți. Dacă l-aveți la prieten, dacă nu... Nu puțin să dau cutiga aia. Îi dau cap cutiga aia, băieții. Bă, stai mai, ce mă, unde fugi? N-ai unde să fugi. Bun, hai să plecăm. Avem 4 kg frumos. Am găsit și o mașină acolo. Haideți să o luăm. Plecăm cu ea.
Că trebuie să fugim. Asta e puțin că... Ba! Mi se apasă asta singur pe ghiozdan. Să vedem ce avem aici în casă. Renumitul PUBG. Ieșim frumos de aici, mergem în căsuță. Aici. Aici cred că am fost. Nu știu dacă am fost eu. Sau altul care vine acum și îmi dă mai ticăia în cap. Dar ia să văd puțin dacă iau eu DPS-ul. Dar nu, că am scar și vector. Bă, da, ați văzut că vectorul avea 33 de glonțe. Acum, de ce se mai încarcă la 33 și are 19? A, ce păcat că n-am bombă! Să puțin băieți. Bun. 5 kill-uri. Hai că e bine, hai să fugim la mașină. Hai că am luat mașina. Bun băieți. Aoleu, am crezut că a rămas mașina aici. Hai să fugim, hai, repede, repede, repede. Hai mașină, hai. Nu. Ce mașină proastă e. Este. Am ieșit. Așa, am intrat aici. Am intrat în cerc. Dar să-mi pun și eu un bandaj. Mamă, trebuie să fug iar. Bine că am motorină că mi-am luat. Nu. Bine. Hai să vedem. Hai mă urcă. Nu urcă mașina. Stați un pic. Hai mă urcă. Hai bă. Mai mă, 1.4 după asfaltul. Dă-i! Aoleu! Bă, băieți, rugați-vă să urce! Da, bă, pe jos. Că bă, nici nu mai pot. Să vezi ce fac eu la mașina asta, de nu-i spar cauciucurile. Pe măcar dacă mă las aici să are motiv, tat. Auzi, mai pic și în apă. Dați-vă și voi ce face o amărâtă de mașină. Să vă pișați voi pe mașina asta. Uite așa. Dar nu știu cum să mă urc.
Băieți. Nu, trebuie cineva. Aha, l-am văzut. Stați liniștiți că îl omor. Gata? Simplu. Acum dai să fugi, n-ai unde să fugi. Stai liniștit. Mamă, vine mi-o vector. Că la scară nu am gloanțe. Era să pic. Cum să nu scriu aici, băieți? Hai că vine unul după mine, cred. Hai mă, Führer! Bă, eu prin apă. Dacă nu merge asta, eu iau prin apă. Da, o iau prin apă, pentru că altă soluție nu există, băieți. O iau prin apă. Acum dacă mor îmi pun un bandaj aici și după plec. O iau prin apă. Haideți. Plecăm, băieți, plecăm. Uitați-vă și voi, am avut mașină și uitați-vă ce-mi face. Hai mă, nu atât și tu mai repede! Hai, nu atât! Ma, abia nu atât! Nu atât! Hai, nu atât, cheluțu! Stai puțin să mă pun aici, să-mi bag niște bandaje repede. Bine, niște bandaje, un fristă închid. Și acum a sări în apă. Așa ne sculăm frumos. Ne sculăm, bine, ne ridicăm din apă. Ceea ce este foarte bine. Hai! Hai mă, hai! Hai mai repede! Mamă, ce bătaie ei meu. Acum amor, stai să vezi. Hai! No! Nu, băieți! No! Bă, nu muri! Hai mai repede, hai, nu atât! Da, mor. Dar de fiecare dată când am multe kill-uri și am viață, mă ia zona vieții fix lângă apă să mă... Aoleu, ce-am venit să o înjur. Hai să ne uităm la ăștia. Să vedem, dăm și noi win-ul. Și ăsta are 6 kill-uri ca mine. Da, cam atât a fost cu acest episod. Nu mai are rost să mai filmez. V-am pupat.